Dialog privind Găgăuzia. Costumul național găgăuz. Costumul național este un element cheie al culturii și modului de viață al unui popor. Pentru găgăuzi, hainele naționale sunt o mândrie. Ele se deosebesc prin sobrietate, nuanțe întunecate, dar în același timp detalii sofisticate, brodate cu mare măestrie. Astăzi, costumul național găgăuz este purtat de către localnici la festivaluri și alte evenimente culturale. Straiele unui bărbat găgăuz sunt compuse dintr-o cămașă cu guler de tip tunică, pantaloni de croială largă, centură roșie lată și o pălărie cu floarea amplasată pe partea stângă. Costumul național al femeilor constă dintr-o cămașă din pânză țesută manual, o rochie și o batistă de nuanțe întunecate. La sărbători, femeia poartă și o floare roșie sau roz, care este fixată în colțul batistei, puțin sub nivelul ochilor. Un element aparte al costumelor naționale găgăuze sunt rochiile de mireasă. Până în anii 70 ai secolului trecut, rochia de mireasă era albastră, verde sau roșie. Astăzi, costumele naționale găgăuze cusute acum 100 de ani pot fi admirate în muzeul din satul Beșalma. Dialog privind Găgăuzia.